Pacienții supraponderali în stare extrem de gravă care vor ajunge în secția de terapie intensivă vor fi spitalizați pe paturi multifuncționale. Institutul de medicină urgentă a fost dotat cu două paturi și o brancardă ultramodernă cu sistem de întoarcere care va asigura acordarea serviciilor medicale de calitate, creșterea siguranței tratamentului și confortul pacientului. Echipamentele au fost cumpărate cu suportul ambasadei Cehiei în Republica Moldova și a Fundației Medicale din Moldova. Potrivit directorului Institutului de Medicină Urgentă, Diana Manea, utilajul este unic în instituție, iar proiectul de achiziționare a acestuia aparține unui cetățean ceh, care în luna martie a fost internat aici în stare critică. Atunci când pacientul se trata în secția de chirurgie oromaxilofacială, secția era după reparație capitală, dar încă nu era dotată cu paturi multifuncționale și dumnealui a remarcat că pentru o îngrijire mai calitativă, pacienții complicați cu traumatisme craniofaciale ar trebui să beneficieze și de confortul într-un pat multifuncțional. Iată, în urma la așa tratament frumos, calitativ, a apărut această idee. Tu, z mojej strany, to bylo jak atriet, ili podarok za to, co já получil zdes. No v konce sdělka получila se, já naděju, že to malinký podarok pomůže ulučit kačestvo servisa, který už je oči na vysokom úrovni. Medicii reanimatologi susțin că aceste paturi sunt destinate pacienților supraponderali care necesită repoziționare la fiecare 2-3 ore. Asta o să ne contribuie și o să ne ușureze nouă munca noastră. De fapt, noi ca specialiști întoarcem. Este destul de greu să poziționezi într-o secție cu 9 pacienți, un singur medic, 3-4 asistenți medicali, la fiecare 2-3 ore să poziționezi 9 pacienți. Dacă pacienții, vorbim că sunt la tub orotraheal, sunt inconștienți, care necesită aceste repoziționări. Cel mai important lucru este tiltul lateral, adică înclinarea laterală al patului, care permite scoaterea presiunii de pe plămânul drept și relativ plămânul stâng, pentru a nu se forma niște infecții pulmonare. Și el poate fi programat automat să întoarcă patul într-un anumit interval de timp. Astfel o să prevină o mare parte din infecțiile nozocomiale care sunt foarte des întâlnite în terapiile intensive. Ambasadorul Cehiei la Chișinău susține că Republica Moldova și Republica Cehă colaborează pe acest segment din 2005, iar datorită acestui fapt s-a reușit modernizarea mai multor instituții medicale din întreaga țară. Mă bucur că există asta, pentru că domeniul sănătății, deși cu toții ne dorim să nu avem nevoie de el, atunci când se pune problema e bine să fie echipat bine și să... Eu apreciez și faptul că, adică, dacă donez sau facilitez un pat pentru un spital aici, că vine în niște mâini ale unor profesioniști care știu să-l manipuleze așa cum trebuie și să fie într-adevăr în beneficiul pacienților. Până la sfârșitul acestui an, încă 4 instituții medicale din capitală vor beneficia de astfel de paturi multifuncționale. Spitalul Clinic Republican Timofei Moșneaga, Institutul de Neurologie și Neurochirurgie Diomid German, Institutul Oncologic și Institutul de Cardiologie.